Există oameni pe care nu-i cunoști personal, dar îi urmărești de la distanță și rămâi atentă la felul lor de a fi. Teo Trandafir este unul din acești oameni, cu ritm, busolă și umor fin. Ne este alături în diminețele răcoroase și în după-amiezele agitate, știe când să ne facă să râdem sau să ne emoționăm și întotdeauna spune lucrurilor pe nume, dar cu delicatețe și finețe. Teo Trandafir. E o bucurie să te am mulțumesc alături. pentru invitația asta, care pentru mine contează foarte mult. Și pentru mine. E minunat și valoros că ești aici cu mine. Îți mulțumesc. Eu. Vreau să începem cu creativitatea și energia. Ești un om cu o carieră excepțională, foarte longeviv. De unde ții energia și cum te reinventezi? Cred că e o chestiune de adaptabilitate. După părerea mea, adaptabilitatea este apanajul inteligenței. Da. Dacă s-ar fi prins ei dinozaurii, că e posibil să se întâmple beleaua, s-ar fi adaptat. Dacă nu te adaptezi, viața ta devine chinuitoare pentru tine. Fiindcă societatea, intelectul colectiv, mentalul colectiv funcționează într-o anumită direcție, încerci să vezi care e direcția. Dacă îți convine, te duci. Dacă nu, nu. Și cum, da, dar pentru asta ai nevoie de un nivel de inteligență, ca să poți să, cum surprinzi, cum simți pulsul, cum îl definești. Te uiți în jur, e simplu. Îi asculți pe cei foarte tineri. Am descoperit de un an și ceva că, de fapt, prietenii mei adevărați, prietenii mei foarte buni și foarte apropiați, au 26 de ani. Coincidență, cam câte coincidențe. Și zic că cred că ești cam prostucă. Dacă tu nu vezi că toți prietenii tăi au 26, păi du-te și vezi cum gândesc. Și nici n-a trebuit să mă gândesc cum gândesc ei, pentru că m-am prins pe parcurs și m-am prins repede. E asta admiră la mine, faptul că mă prind instant. Da. Eu nu mi-am dat seama de asta. Și pentru că mi-au spus mai mulți, ei vorbeau cu mine pre-limba lor. Dar tu ascultai. Întotdeauna. Dar imediat te prinzi de vorba ta, ritm și busolă. Și îți schimbi ritmul în funcție de persoana cu care vorbești. Cel mai ușor mi-e să vorbesc cu cei de 26. Cam acolo, 26 și un pic. La 30 deja trebuie să stau să mă gândesc. La 26 nu. Intră informația direct. Da. Și care e trendul? Sunt mai multe și după cum foarte bine știi, eu sunt absolut șocată de ce se întâmplă. Acum câteva zile am văzut o știre, de fapt un TikToker a pus un hairstylist a pus pe net o chestie care era în avion. Și o cucoană la clasa 1 avea 3 păpuși, 3 Pokémoni. Ea stătea... Bubu, la Bubu sau ceva? Nu la Bubu, nu. Pokémoni. Okay, Că la Bubu e altă bizarerie. Ok, da, știu. Paranteză, Putin când a ajuns în China, ei au venit cu dragonii, cu cultura, cu tradiția, cu nu știu. Și Putin zice, da, la Bubu? Mi se pare ceva îngrozitor. Este. Probabil dacă m-aș familiariza cu la Bubu, că am înțeles care e filozofia din spate, aș fi curioasă. Revenind însă, cucoana luase 2 locuri la clasa 1, hrănea Pokémonii, le dădea apă și ducea la baie, stătea la baie câte 20 de minute cu unul. Îi învelise. Dubios. Și vorbea cu ei. Și cineva îmi spune, păi, ăsta e trendul. Păi dacă ăsta e trendul, eu nu pot să-mi iau o păpușă sau ceva și să vorbesc cu ea, să o duc la closet. Că nu mănâncă, știi ce zic? Nu-i vorba că n-are viață? Hello? Adică nu are nevoie n-are metabolism? Ăsta este un trend. Da. Pe care eu nu îl înțeleg. Am încercat, am meditat asupra lui, mi-am dat seama că n-am nicio legătură. Ori sunt eu din generația veche, noi hrăneam copii, duceam la baie copii vii, copiii noștri, copiii altora. Am instinct matern cât pentru 15. Mi-a și cauzat chestia asta, dar asta cu păpușile nu o înțeleg. Deci sunt trenduri pe care merg, și anume inteligență, adaptabilitatea lor, care este fantastică. E fantastică. Da. Neuroplasticitatea care funcționează cu motoarele în blană. Da.
și investesc în ei în încercarea de a găsi un hard extern căruia să pot să-i las informația din capul meu. Că e păcat de ea. Vreau un tânăr care să poată înmagazina ușor, în etape, tot ce știu eu. Că o să fie și nasol, asta e partea a doua. Că nu e simplu, că te macină lucrurile astea și se bat cap în cap, dar să fie cineva care să le poate oarecum pieptăna. Cam astea sunt cele două trenduri. Una e să-ți hrănești copilul și să încerci să investești în el, indiferent cine e copilul ăla, astfel încât să devină, să aibă baza ta și să clădească pe ea. Alta e să hrănești păpuși și să le duci la baie. Da. Chiar am remarcat prietenia ta cu oameni tineri și m-am întrebat de ce faci asta. Mulțumesc că mi-ai răspuns fără să te întreb. Jur că nu mi-am dat seama. Nu mi-am dat seama. E ceva în ochii lor. Eu mă uit la ochi. E viu. Da. E viu. Când îi văd, și tineri și mai puțin tineri, mă uit în ochi. Și dacă e multă bătrânețe și suferință acolo, nu mă bag pentru că nu sunt specialist. Dar atâta vreme cât hai să ne jucăm, hai să ne jucăm. L-am avut invitat la podcast, la Gând pe Rareș Prisacariu. Este un copil de 10 ani care m-a rupt. Este de o inteligență, de o profunzime fantastică și la un moment dat m-a surprins, cum zic eu, am băgat umărul la înainte, adică a trebuit să-i țin piept. Ai depus efort. Am depus efort și m-a răsplătit spunându-mi că gândim la fel. Ori pentru mine a fost extrem de flatant. Citim aceleași cărți. Gândim la fel și mi se pare fantastic. Mi-a sărit în brațe după aia ca un copil ce e, că până la urmă e normal, absolut un copil normal, și mi-a spus, te iubesc. Ce-ți mai trebuie? Pot să fac asta. Și pentru mine e bombă. Da. Sau cum zice Andrei al meu, tank. Da, asta vreau să spun, prietenia ta cu Andrei Bănuță e deja, da, te-am urmărit în Berăria H când ați cântat împreună, așa de frumos. N-aș fi făcut asta niciodată și Andrei știa. Dar ai o voce superbă, deși tu spui că nu. Da, eu cânt corect, adică știu să mă duc pe notă, dar nu îmi place ce aud. Ție nu-ți place. Și dacă mie nu-mi place ce aud eu de la mine, prefer să cânt eu pentru mine în baie. Și fiind foarte relaxată cu Andrei, am cântat. I-am pus piese, că ne pune muzică pe YouTube, că și ăsta trăiește tot prin muzică, în venă, direct, e ceva rău. Da. Exact ca mine. Și pentru că ne-am găsit, și pentru că mama lui a mijlocit și a rânduit astfel încât să fim unul singur, îi pun muzică. Și mă trezesc cântând cu artistul, că știi cum e. Te entuziasmezi și îmi zice, păi, mor de drag când cânti. Și am spus, evident că l-am refuzat în momentul în care mi-a făcut oferta, cu toată dragostea, nu. Dar are o finețe și o artă e insidios. Se insinuează în tine și te prelucrează ușor. Cum îmi trebuie mie. Pe mine cu blândețea mai spart. Că ești blând cu mine, minunat. Dacă îmi dai bătaie, mă pun pe picioarele din spate și nu mai avem ce discuta. Dar cu blândețea mă duci oriunde. Și m-a invitat la masă când era foarte puțin timp înainte de concert, deci mai avea ce să... Și zic, oricum nu mai are ce să se întâmple. Abia. Sâmbătă am fost la masă, duminică eram la studio, am înregistrat, el mă ținea de mâini că eu tremuram ca varga. Și încet începe să-mi zică, știi, mă gândesc să nu folosim înregistrarea deloc. Păi și până acum ce făcurăm? E adevărat că a mers repede. Zice, vreau să cânti tu, să simți energia publicului, a doua oară nu o să mai pățești chestia asta. Tu te uiți la mine. Și atât. Nu există nimeni, sala e goală, tot. Nu e nimeni. Când a simțit că pot da față cu sala, pentru că a simțit că e ceva rău, mi-a dat drumul de mână și am putut să privesc publicul. Wow, a avut dreptate. Și din momentul ăla te-ai deblocat cu totul, nu? Eu merg în viață cu frâna de mână trasă. Pe mine ce mă mână în viață e disperarea. Pentru că eu știu despre mine că nu sunt în stare de nimic. Intim știu despre mine asta. Eu vă spun ce se întâmplă înăuntru. Mai departe,
Ce se vede din afară e altă treabă. Cum zicea un limerick celebru, dar eu rabd mutra mea, fiindcă stau după ea. Mai rău e de cel ce-i stă în față. Imaginea e una și cine sunt eu pe dinăuntru în pijamalele mele, în forumul tău interior, da. Și cu ochii căscați și ce fac, unde mă aflu, trebuie să mă ancorez, trebuie să fiu atent, azimutul, busola, ritmul. Sunt tot timpul în această stare. Dar atunci când ai simțit publicul, ce s-a produs? Pentru că urmăream un film celebru al lui Angelina Jolie cu Maria Callas, care n-a cântat până acum și spunea că ne recomanda la final ca toți să trecem prin acest exercițiu de a cânta, pentru că se produce o transformare interioară, se naște o identitate nouă în tine. Da, mai ales când ai partener, da, mai ales când ai partener. Și Andrei a făcut o șmecherie pe scenă, la un moment dat a tăcut. Și eu gândindu-mă să nu-mi fac puiul de băcănie, am cântat de frica morții. Zic, acum trebuie să mă duc și să fac ce am de făcut. A simțit că am demonstrat, s-a băgat pe sub mine și am cântat în continuare. Dar mi-a lăsat această secundă. Vezi, pot singură. Foarte frumos. Și cu ce ai rămas despre tine în forumul tău interior la finalul acestei experiențe? Că am făcut-o și pe asta pentru cineva care merita mai mult decât atât. Era ziua lui. Super. De naștere și a fost darul meu. Da. El își făcuse o geacă foarte șmecheră, cu niște pietre pe spate, cu niște chestii, cu niște așa, o gărăgie de bani pe sub fund, nu știu. Și la un moment dat n-am mai suportat-o pentru că e foarte, foarte, foarte grea. Dar cu mine și cu doamna Marina Voica și cu mine a cântat în geaca respectivă peste ce avea el. La sfârșitul concertului nu mai avea geaca. De ziua mea am primit geaca. Wow. N-am purtat-o niciodată, dar o am acolo și când am nevoie de Andrei, bag nasul în geaca aia și miroase el. Da. Și zic, gata, sunt bine. E bine, ne descurcăm. Tu spui că în tine sunt două Teo, cea drăguță, da, și doamna Teo, da, care vine și spune, facem și noi ceva azi? Scăpăm de mediocritate? Da. Și că s-a declanșat la 16 ani. Da. De ce? Cred că aveam mare nevoie de ea. Și îmi dau seama, pe măsură ce trec ani, că își face treaba. Când eu nu pot, pentru că am traversat acum de foarte scurt timp o perioadă sinistră, m-am trezit în imposibilitatea de a merge. Și acum am mici probleme de echilibru, dar vine doamna Teo, care spune, o să mergi drept, te uiți fix în față, nu mișca privirea pentru că te zăpăcești, mergi înainte și asta e. Atâta vreme cât nu se vede că ai o problemă, nu ai o problemă. Și am învățat de la doamna Teo chestia asta. Nu se vede că ai o problemă. Nu ai o problemă. Hai, e totul din capul tău. De unde până acum mă cam bătea. Da. Acum ai transformat-o într-o resursă. S-a transformat ea singură într-o resursă, exact ce spui, și mă împinge de la spate. Mi-am cumpărat niște încălțări, niște UGG-uri din alea cu talpă foarte groasă. E o artă să mergi pe alea, habar n-aveam. După ce că mergeam ca altă nelume, mă trezesc cu alea pe stradă. Zic, oh my God, zic, eu nu pot să merg pe astea. Și îmi spune doamna Teo, imaginează-ți că ești în papuci de casă, e același lucru. Ești în casă, în papuci de casă, în casă, în papuci de casă, în casă, în papuci de casă. Și am mers. Dar dacă eram doar eu nu pot să merg pe asta. Și mi-au spus colegele, când am ajuns la serviciu, când am ajuns la Canal D, mi-au spus colegele, băi, trebuie câteva zile să înveți să mergi cu astea. Păi de ce nu mi-a spus mai înainte să le cumpăr? Că am văzut că aveți toate și am zis că vreau și eu, pentru că fiind talpa așa, te ține cumva sus și nu simți frigul. Au niște blănițe înăuntru, adică sunt dichisite, poți să le porți și vara, pentru că blănița e studiată astfel încât să capete temperatura care trebuie. Și niște rășini. A zis, bă, până la urmă, de ce nu? Eu n-am asta cu îmbrăcămintea. De exemplu, ăsta de pe mine este o bluză pe care am primit-o în dar de la nașa mea. N-aș fi știut să mi-o cumpăr niciodată, că nu știu de unde.
persoană cu mici handicapuri. Cum echilibrezi tu viața personală cu viața profesională în contextul în care, după ce luminile se închid, te duci acasă și acolo ești altcineva, de obicei, așa ne-ai și spus. Cum te încarci, cum îți găsești echilibru, Nu prea ești altcineva. Nu? Nu. Wow! Nu prea. Nici nu cred că ai cum. Sigur, la actori e altceva. Intră într-un rol. Că Diderot a scris o carte care se numește Paradox asupra artistului, în care vorbește despre actor care trebuie să se transfere total într-o altă personalitate pe care să o accepte, să o înțeleagă, să o însușească, mitocondrial să o aspire. După care trebuie să o expire și să fie el însuși, să se ducă acasă să-și facă ceapă cu... Eu n-am această chestie. La mine e altceva, însemnând că prin natura lucrurilor noi vedem foarte mulți oameni și ne încărcăm de la ei cu informație și energie. Odată ajuns acolo, trebuie să iei de la ei tot ce nimerești. De-a valma. Ei furi tot ce e pe masă, bagi într-o plasă, ajungi acasă și începi să le sortezi. Cine, ce mi-a zis, când mi-a zis, cum aș putea folosi asta, cum fac să nu uit, pentru că informația fiind multă, riști să uiți. Păi, ca să nu uit, trebuie să înțeleg. Ca să înțeleg, trebuie să mă gândesc la asta. Și iată-mă pe mine, catatonică, deci dacă din exterior e ceva rău. Stau în canapea cu ochii deschiși, cu televizorul închis. Te uiți în gol. Și mă uit în gol. Și faci debrief intern. Și în capul meu să punem informația la locul ei, asta cărticică acolo, asta cărticică acolo, asta acolo, asta acolo. Bun. Știi? Cam asta fac. Stau și gândește-te că am văzut miniștri, profesori universitari, psihologi la urgențe. Wow! Da, chiar mă gândeam că volumul de oameni cu care tu ai interacționat și pe care l-ai ascultat. Da. Eu când te-am cunoscut prima dată în persoană fizică, am simțit ceva diferit. Și o să fac o analogie și te rog să mă scuzi pentru analogia asta, dar trebuie să o fac, pentru că asta aici am simțit. Da. Am simțit pentru prima dată în viața mea un om civic, deci un om în viața normală, care ascultă ca un preot. Așa te-am simțit. N-am putut să definez din prima. Am simțit ceva altfel. Și am zis, ok, ți-am văzut bucuria, m-am îndrăgostit de mâinile tale, care mi se par superbe. Deci am avut niște probleme. Trebuia să fiu acolo la follow-up cu Ilinca, vorbeați voi de dulie, de nu știu ce dulie a fost a doua oară. Dar mă rog, nu contează. Dar eu eram fascinată și aveam și eu micile mele. N-am putut să definez din prima. Noi numim asta în terapie sau în exercițiu șamanic sau în anumite ritualuri care implică spațiu sacru. Nu vorbesc aici de religie sau de preoți. Deci nu are legătură cu limbajul sau metodologia. Da. Are legătură cu o anumită octavă. Am simțit ceva și am zis, aici e foarte multă lumină. E foarte multă lumină. Și după aceea când m-am uitat la tine în mai multe interviuri și așa și te-am văzut în mai multe ipostaze și am văzut adaptabilitatea ta și cum scoți anumite lucruri extrem de rafinate din personalitatea ta și le bași la loc și e mult acolo, mi-am dat seama, și înțelegând volumul, mi-am dat seama că de fapt ești în ascultare. Da. E mai mult decât să asculți. Știu. Spune-mi despre tine, pentru că ți-am spus, am devenit extrem de curioasă. Eu am întâlnit și exersez asta de foarte mult timp într-un spațiu terapeutic, da? Strict așa. Bineînțeles că după aceea, făcând peste 10.000 de ore într-un lucru, mie mi se deschide și taximetristul, eu nevrând să vorbesc cu el. Știu. Da? Și cred că pățești. Și mie, da. Dar spune-mi cum ai ajuns tu aici. N-am nici cea mai vagă idee. Am fost un copil gureș și dornic să iasă în față. Dumnezeu a rânduit astfel încât să mă pună în față. Ia, asta ai vrut? Nu? Păi, asta ai zis. Nu? Și atunci am început să mă trag în spate și în fotografie, o să vezi că eu întotdeauna sunt în spate
colegii mă bagă în față că asta e, am grijă să mă îmbrac în gri sau să nu bat la ochi, să nu fiu văzută, pentru că emisiunile sunt despre invitați, nu despre mine. Da. Și viața e despre cel din fața ta, nu despre tine. Urmărește, te rog, discuțiile cu oricine și vei vedea că tu vorbești despre un subiect oarecare, despre lavabila care se trebuie ție pentru peretele de la baie. Și interlocutorul va duce imediat discuția către sine. Păi și eu am avut... Ok, și atunci... Si. Și încet mi-am dat seama că asta mi-a intrat în piele. În reflex. Mi-a intrat în reflex. Și sunt într-o continuă ascultare și sunt prietenă cu niște oameni care au complexe complet inutile în legătură cu statutul lor social în raport cu mine. Frățior, hai să ne ducem la esență. Tu ești, nu știu, sudor. Nu ești mai puțin om decât sunt eu. Că eu am făcut mai multă școală, cu totul altceva, dar hai să vorbim despre lucruri lumești. O să vezi că gândim la fel și că suntem la fel. Sigur că eu pot să-i pun o floricică, că eu pot să-i pun o bigigea, că eu pot... El nu. Dar nu asta e esența. Exemplul meu la care mă gândesc adesea, minunatele femei de serviciu, pe care eu le ador. Le ador. Lumea eu cu ele mă sfătui. Și eu la fel. Sfătuiesc. Și eu la fel. Și ei sunt întotdeauna câștigată din chestia asta. Femeia de serviciu este cea care o să-ți fie prietenă, este cea care o să te ajute când tu nu poți, face niște lucruri pe care tu nu știi să le faci. Că vorba aia, tu știi să faci niște lucruri, ea știe să facă niște lucruri. Și îți dă ceaiul, vezi că ți-e sete. Vezi că n-ai băut apă. Da. Dacă nu o saluți și dacă o desconsideri pentru că e femeie de serviciu, nu o să cape ceaiul. E simplu. Eu sunt foarte câștigată din afacerea asta. Plus foarte bogată, pentru că aflu povești de viață de scade capul. La un moment dat, era o doamnă femeie de serviciu, mititică, 1 metru și un zâmbet, care avea în mână 4 pungi imense, 4 saci. La canal de ce se poate arunca? Hârtii, lucruri curate, resturi de covrig, adică nu se aruncă resturi de... Când de cafea, de plastic. Da, goale, știi? Da. Adică nu e nimic murdar acolo. Și evident, ca să poată deschide ușa, am luat 2 saci și am zis, hai să mergem cu ei, că na. Se uita toată lumea la mine, de parcă aș fi nebunit. N-am făcut nimic altceva decât ce ar fi făcut oricine pentru altcineva. Și acum o să spun o întrebare, iubita mea, că nu aici mă încurc eu. Cum poți să faci când tu poți să ajuți un om și nu o faci? Aici mi se încurcă mie. Deci tu poți să ajuți un om și nu o faci. Asta e faza 1. Și faza 2 este să faci rău intenționat. Asta m-am gândit în toate felurile, să-mi explic cum să torni pe cineva sau să îl dai la o parte prin lucrătură. Cum trăiești tu după aia cu tine? Cum te speli tu pe dinți după aia? Și te uiți în ochii tăi și tu ești ăla care a făcut rău unui om. Nu pricep. Și din egoism, eu nu pot să fac asta. Pentru că eu după aia rămân cu mine. I-am făcut rău, ăla s-a dat la o parte, eu i-am luat locul, l-am dat afară, m-am dus la șef, mi se pare atât de urât. Și după aia eu rămân cu mine. Cum îmi explic eu mie chestia asta? Ce-ai făcut, sora mea? Păi cum plătești tu în fața lui Dumnezeu? Știi că e o problemă. E cineva care te vede și vei plăti pentru asta. Când? Acum așteaptă, pentru că ai comis-o. De-aia nu înțeleg oamenii răi. Lucru pentru care chiar vorbeam cu Andrei, noi nu cunoaștem oameni răi. Deloc. Lumea e rea. Lumea suntem noi. Lumea, pentru noi, e o chestie exterioară, așa, o persoană a treia la distanță. Lumea e rea. Păi și tu ce ești? Parte din lume. Tu ești bun? Dacă răspunsul e mai degrabă da, ești bine cu tine. Sau mă străduiesc. Da, mă străduiesc. Rizvan Vlad Rusu, care este un psiholog bombă, spunea exact asta. El se bazează foarte mult și pe partea divină a personalității umane și atunci e mai ușor să vorbească cu mine.
că înțeleg, mă duce acolo, gândim în același chip. Și m-am învățat prea multe lucruri, înseamnă că eu dimineața, primul lucru, când deschid ochii, fac mulțumire, după care mă dau jos din pat cu piciorul drept, energetic, e mai bine așa. După care mă duc să beau apa, ca de obicei. După care mă duc să văd cerul. La minus 12 grade, dacă nu am înjurat, zic, Rizvan, La ce oră te dacă nu era 6. cerul? 6? Da. Circul circadian, ritmul circadian. Da. Am orele alea 10-6 de babă, știi, cu la ora 10 până la ora 6 ca să prind orele alea în care se întâmplă lucruri. Și la 6 dimineața, la minus 12 grade, zic, Rizvan, dacă răcesc, tu vii și mi-aduci aspirina în gândul meu. E un om care tot așa s-a insinuat, de fapt nu s-a insinuat, a dat buzna cu iubire în viața mea. Nu l-am întâlnit decât în emisiuni. Dar este suficient pentru mine. Când vine el, pentru mine e zi de sărbătoare. E bucurie. Da. Să-l urmărești odată. Îl știu. Îl știi? Da. Ce mă bucur. Și îmi place. Și suntem aspectați, așa cum zice el, cam la fel. El e varianta masculină și eu sunt varianta feminină, nu știu ce grilă. Am aflat așa ca un cancan. Da. Drăguț. Dar facem lucruri diferite, da, dar știu. îl înțeleg. Da. Acum am vorbit de spiritualitate, ai menționat treaba asta. Vreau să menționez ceva, că m-ai întrebat de ce oamenii sunt răi. Ei nu se uită în oglindă. Și au inima rece. Tu pleci la premiza că te uiți în oglindă. Oamenii nu se uită în oglindă. Ok, și atunci cum te raportezi la tine? Cum trăiești cu tine? Cum te gestionezi? Nu există un tun interior că nu te uiți în oglindă. Ok. Interesant. Dar trebuie să fii foarte sărac. Da. Să n-ai oglinda. Da. Că dacă ești bogat, oglinda ta interioară e una venețiană în care ești mândru să te uiți. Când ești mândru, când ai zbârcit-o, te uiți, lași ochii în jos. Dacă îți recunoști greșeala față de tine obligatoriu, și faci ceva despre asta, te uiți din nou cu mândrie. Da. Că problema nu e că greșim. Asta zic și eu. Las că o dregem. Și Rizvan asta m-a învățat. În fiecare zi trebuie să încercăm să ne promitem că vom fi mai buni și că ziua va fi mai bună decât cea de ieri și că noi vom fi superiori celor care am fost ieri. Încerc. Și uneori iese, firește, alteori nu. Dacă. Ai folosit o frază foarte frumoasă într-un interviu, ai spus ceva într-un anumit context, iau doar fraza pentru că mi-a plăcut foarte mult. Dumnezeu, eu am capacitatea să te recunosc subtil când tu îmi declini o altă realitate. Mi-a plăcut foarte mult cum limbajul pe care l-ai folosit și cum ai poziționat lucrul ăsta. Cum s-a născut relația ta cu Dumnezeu? Când? Cum? Este extrem de emoționant și sper din suflet să nu plâng. Mi-a plăcut. Mircea Cărtărescu a scris o novelă care se numește Copilul lup al lui Dumnezeu. Generația mea caută ușa și în momentul ăsta caut ușa către Dumnezeu. Dar eu știu că e acolo și știu că n-am găsit ușa, pentru că noi am fost crescuți în comunism. E adevărat că am stat foarte mult cu bunica mea și cu mătușa mea care erau intrate pe ușă, batantă, adică n-aveau probleme, deschid ușa cu cotul, de-astea. Le-am văzut făcând asta. Eu încă nu. Și atunci caut și mă dau cu capul de perete, într-o bună zi o să se deschide ușa. Poate în momentul în care o să mor. Am mai pățit odată. Adică mi-a dat Dumnezeu posibilitatea de a muri cu repetiție. Și am văzut cum se moare. Foarte interesant. Tot ce e mai bun în tine te ajută atunci. Da. Te gândești, este un moment pe care eu trebuie să-l traversez cu demnitate și să mă prezint în fața Mântuitorului meu așa cum sunt eu. Că nu cunosc calea, că sunt în căutare, că sunt în ascultare, că sunt în... dau într-o habotnicie care nu mi-e caracteristică, dar mă rog, poate oamenii mă vor înțelege. Sunt într-o veșnică căutare, iertați-mi cacofonia.
pe care o recomand, pentru că nu, în afară de faptul că te consumă interior, n-are ce să-ți facă rău. Căutând altceva sau căutându-L pe Dumnezeu, te găsești pe tine în proces. Așa cum atunci când predai, descoperi lucruri pe care nu le știai predând. Wow! Ce-am Predai zis? și pentru tine. Predai și pentru totdeauna, tine. de-aia s-o și faci. Am și făcut-o 10 ani și a fost minunat. Deci m-am regăsit acolo. Poate vorba ta. Am o esență de popă pe care nu o știam. Mi-a arătat totul. Te suspectez. Nu știu dacă de popă, dar preoteasă sigur. Da. Glumesc. Acum mai am un alt lucru pe care vreau să mi-l devoalezi. În podcastul tău Gând la Gând cu Teo vorbești tot timpul de Fecioara Maria. Deci o menționezi tot timpul. Sfânta Născătoare este ceva. N-am vrut te-am lăsat pe tine să... Sfânta Născătoare este ceva, este o minune. Este o minune. Are și umor, are și profunzime, are tot, pentru că ea e regina cerurilor, at the end of the day. Și cu ea, ca și Rizvan, cu ea avem noi mai degrabă, știi, noi ne-am dus plecare și căldură. Acolo, știi. Mă trezesc spunându-i, nu plânge dragostea mea, pentru că o să șterg lacrimile cu inima mea. Și spun asta în fiecare zi. Hai că am făcut-o de oaie. Bă, și ce bine venisem. Fără lumină în casă, veselie, plină de spumele mărilor și oceanelor. Că neavând lumină n-am avut apă caldă, deci a trebuit să mă spăl la prosop. Noroc că am făcut dușa seară, as usual, dar eu prefer să fac 2 ca să fie făcute. Hai să trecem în alt registru. Te rog. Când povesteam înainte de podcast, spuneai că oamenii te încadrează așa într-o etapă în care tu nu te regăsești și nu înțelegi de ce fac asta. Băi, într-un fel e drăguț. De o vreme sunt tratată ca o bătrânică. În capul meu fiind numai artificii și numai hai să facem, să vedem, să înțelegem, să le prindem, să nu știu ce, să facem conexiuni, eu nu-mi dau seama din exterior cum devine treaba. Asta încercam să spun. Sunt 2 lumi complet diferite. Lumea interioară și ce se vede din afară. Eu înăuntru sunt un om al căutării. Eu sunt un căutător. Și sunt de mulți ani așa. Mulți ani. Asta e cine ești tu de fapt. Da. Pot răspunde la întrebările foarte grele, cine ești și ce vrei. Eu pun întrebarea așa asta oamenilor pe care îi iubesc. L-am întrebat și pe ăsta mic, pe Răzvan. Cine ești și ce vrei? Și a știut să-mi spună. Eu sunt un căutător care vrea să găsească ușa. Eu caut oameni pe care să-i înțeleg și pe care să-i iubesc. E complicat. Pentru că oamenii în momentul că... Vezi, oamenii dăruiesc. Mamă, îmi place foarte mult să fac daruri. Atunci însă, când trebuie să primească daruri, hopa! Nu mai merge. Păi stai un pic. Reciprocitate. Nu, eu doar dăruiesc. Păi da, dar asta te face șchiopt în picior. Tu trebuie să pui picior după picior. Sigur, ne fi vorba despre condiționalitate aici. Adică eu am dăruit ca să primesc. Nu. Primești de la unul, dăruiește altuia. Atunci când tu ai primit, ai căscat ochii și da, ce... Nu mai fac asta. Primesc cu dragă inimă, să rămână boda proste dă încoa. Și pe altă parte încerc să ofer unor oameni complet închiși la capitolul ăsta. Sunt gata să te ajute, sunt gata să fie lângă tine. Și atunci când vii tu și zici, păi, ești într-o situație nasoală, hai să ieșim de aici. Nu accept ajutor. Și aseară am avut discuția asta cu o bună prietenă care nu e cea mai minunată situație din viața ei și am zis, avem spate, suntem bine, sunt eu aici, dăm mâna și trecem balta. Nu. Zic, ba da, și face parte din procesul tău de creștere. Dacă nu faci asta acum, nu vei crește niciodată. Învață să primești. Învăț acum, as we speak, sunt în procesul de a învăța să cer ajutor. Și l-am primit și a fost minunat. Da, domnule. Nu că fac eu eram eu aia care să facă ea, să dreagă ea. Și a venit momentul în care să zic help.
S-a adunat toată lumea, care cu fuși, care cu topoare. Și eu stăteam, uitam așa, zic, ce frumos, ce interesant e să ceri ajutor. Pentru că el va veni. Da, și atunci te simți iubit. Da, te simți iubit. Atunci te simți iubit. Și dacă nu e nimeni, înseamnă că e vina ta. Da. Și ăla e un Sigur, moment în care... În afară de faptul că l-ai tot timpul pe Dumnezeu, ești tot timpul în mâinile Lui, indiferent unde ești, asta e cu totul altceva. Nu se vede, nu se simte, deci e cumva o stare inefabilă peste care treci. Da. Că așa uiți suntem. repede. Și uiți repede. Știu. Dacă îmi vin oameni vii de adevăratele, de pui tu mâna pe ei și sunt cu cărniță, e foarte mișto. Da, și eu tot timpul, după ce pleacă sala plină de sute de oameni, închei cu femeia care a făcut curat. Eu cu ea mă reglez. Da. Și râdem și povestim și de acolo mi-au iubirea. Da, și felul în care te îmbrățișează e curat. E curat. Da. E cu copilul Oana, nu cu... Adică de cele mai multe ori sunt mai tânără, așa, că am pornit repede, știi? Și tot timpul eram mai, de fapt, un copil, știi? Da. Și neavând mamă, așa, ca trăire maternă, n-am așa, femeia era întotdeauna acolo. Foarte bună. Foarte bună la casa omului. Da. Cu ea te calibrezi. Da, e greu la început să prioritizezi iubirea dintre oameni. E foarte greu. Pentru că ai luptele, provocările, trăirile, identitățile pe care trebuie să le naști în tine și ele îți distrag atenția, te duc în altă zonă. Da. Ne povestești un pic cum a fost pentru tine acest exercițiu de a muri și cu ce ai rămas acum uitându-te la el, pentru că atunci când treci prin el arată într-un fel. Cum s-a așezat. Când s-a așezat. În ce fel e o resursă? Sau cum îl trăiești acum? Să se mai duc din frici. Înainte eram speriată de tot procesul. Da. Acum nu mă mai sperie decât partea dinainte. Frica dinainte. Sau... boala dinainte. Că nu toți avem norocul să ne ia direct din ușa altarului, făcut infarct, am picat, nici n-am știut că s-a întâmplat, ne-a lovit tirul. N-avem toți bafta asta. Am rămas cu teama de partea care precede, că de murim toți. Vorba bunicii mele, muri el țarul Rusiei. Adică, dacă muri el țarul Rusiei, apoi o să se întâmple la un moment dat cu toată lumea. Deci, atâta vreme cât e ceva pe care toată lumea trebuie să-l depășească, într-un fel sau altul, problema e partea dinainte. Dar tu îți dai seama, Teo, cât experiență ai tu cu partea dinainte? Da, nu e fun. Nu, știu că nu e fun. Dar ai trecut, ai supraviețuit, ai fost o luptătoare, s-au întâmplat... Nu. Nu mai lupți. Te predai. Da. Ce-o vrea Dumnezeu? Acum... Și mă gândeam, dacă... Eram și foarte sedată și nu puteam vorbi, că eram și intubată. N-aveam cum să comunic cu lumea exterioară, ceea ce era perfect, într-un fel. Că mi-a dat mie șansa să mă gândesc, în orice, e o parte bună. Care e partea bună aici? Păi, faptul că eu știu exact când o să mor. Ceea ce mi se pare șmecherie. Ai control. Știi că se întâmplă treaba asta, te așezi frumos și știi ce se va întâmpla. Dar ăștia, și mă uitam la doamnele asistente, la domnii doctori, care toți roiau pe acolo, că eram 9 cetățeni în terapie intensivă, restul erau cam în comă și atunci trebuia supraveghere la greu și zic, oamenii ăștia nu știu ce li se va întâmpla. La mine ce a fost greu a trecut. Trebuie doar să fac pasul. Funny! Cu asta am rămas. Cu faptul că toate trec și la un moment dat mori. Și ai renunțat la control după aceea în viața de zi cu zi? În ce fel te-a schimbat? Mai am control asupra chestiilor practice, micile. Mai am roșii. Pana de curent, că totuși mi-e frig. Pana de curent, că totuși mi-e frig. Dar nu pot să controlez, așa că hai să nu mă enervez, că mă enervez aiurea. Strificatul degeaba. Sare sandara acasă ce? Ce vine curentul dacă te enervezi tu? Și nu e mai multă liniște? Mie nu prea îmi place liniștea. Că nu sunt un spirit elevat.
Eu sunt un spirit care se dă cu capul de bereți. Sunt o muscă într-un borcan. Musca în borcan face gălăgie. Asta-s eu. În capul meu, știi? Mă dau cu capul de toți pereții să caut, să găsesc, să montez. Liniștea mă scoate din pepeni, pentru că iar trebuie să mă întorc la mine. Nu cred că nu mai am... Niște muzică, niște Beatles, niște ceva? N-avem? N-avem. Bun. Atunci hai să ne cântăm noi. Și am playlist în cap. Eu gândesc în bancuri și în muzică. Aud o replică, am bancul. Aud o replică, am cântecul din care vine. Vine, ziu, și mă ajută. Pentru că îmi cântă în cap. Mie tot timpul îmi cântă ceva în cap. Te plictisești? Niciodată. Povestește despre asta pentru că eu urăsc plictiseala și încerc să găsesc exerciții împotriva ei. Fii atentă. Te rog, ajută-mă. Pe bune, deci chiar ajută-mă. Să mă mica lor. Te rog, inițiază-mă, că am nevoie. Toată viața mea. Cea mai mare frică. Bun. O rezolvăm și pe loc. Te rog. Lumea asta minunată ne oferă muzică fantastică, istorie de înnebunești. Istoria medicinei, care este ceva... Wow! Istoria chimiei, cum a fost descoperit borul de 2 oameni în același timp. De ce se numește un sindrom cu 2 nume? Pentru că a fost descoperit de 2 oameni. Uneori separat. În același timp. În același timp. În câmpul morfogenetic al aceleași căutări. Voilà. După care ei probabil s-au întâlnit. Hai să căutăm, hai să vedem. Există poezie cu formă fixă. Cum? Ce înseamnă formă fixă? Păi, de exemplu, să luăm la întâmplare o formă fixă de poezie, se numește limerick, că am apucat să vorbesc despre ea și aș vrea să o duc până la capăt. Poezia cu formă fixă te obligă să transmiți un mesaj într-un anumit fel. Da. Nu poți să scrii tu cum vrei tu. Limerick e o formă de poezie irlandeză despre care știe foarte multă lume și ea trebuie să sune așa. Ta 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 ta. Nu se poate altfel. Și îți dau un exemplu în engleză, ca să înțelegi mai bine. There was an old man of Peru who dreamt he was eating his shoe. He awoke in the night with a terrible fright and he saw it was perfectly true. Poezia este absurdă. Eu sunt nebunită după literatură absurdă. De literatură absurdă. Mai rupt, urmuz. Pentru mine urmuz Dumnezeu. Sigur, s-a spânzurat, că așa e viața. Nu, ăștia ne mai cernem. Ne mai rătăcim un pic. Nu putem toți. Am rezistat până la 58. Pe mine sunt bombiță. Sunt bine. Ai de făcut asta. Ce o glosă? De ce a scris Eminescu o glosă? Citești glosa și îți dai seama că fiecare vers din fiecare strofă, la un moment dat, it makes sense în ultima strofă. Deci, chinul naibii să scrii. Macedonski cu rondeluri. Poezie cu formă fixă. Poezia are 2 feluri de picioare. Picior metric bisilabic, picior metric trisilabic. Pe toate astea te îmbogățesc și te fac să înțelegi ritmul în care vorbești tu. Pentru că tu înțelegi ceea ce spui și încerci să facă totul. Știi? Le iei și și îți folosesc în limbajul public din care tu trăiești. Muzică minunată, spuneam, istorie. Să te duci lângă Alexandru cel Mare, că te duci și să stai lângă el, să vezi cum și-a organizat armata. Aici era apă, aici era stâncă. Și el s-a gândit, n-are sens să pun armata așa. E o tâmpenie, de fiu prost. Și atunci a pus flanc, flanc, flanc. Tam, tam, tam. Ăia nu s-au așteptat. Și au venit mulți. Ăștia erau puțini, obosiți, veniți de baie de capul lor. Păi da, și au rupt bătaia. Pentru că Darius nu se gândise la asta. Nasol. Și acum eu știu exact cum să-mi aranjez gândurile. Eu nu le mai pun așa. De la Alexandru cel Mare eu am învățat să le pun așa. Mie mi-a adus curaj. M-am uitat într-o duminică la el. Eram praf. Am fost foarte bătăioasă. Și după ce am devenit mamă, am cam avut probleme. O să-ți treacă. O să-ți treacă și Sper. doar adu-ți aminte întotdeauna cine ai fost.
Și m-am uitat la Alexandru cel Mare și m-am împărbat un pic, jur. Deci, curaj. Deci, pentru mine a fost curaj, știi? Eu n-am văzut filmul. Am văzut documentar despre el. Da, nu știam că s-a făcut, să-mi trimiți și mie, te rog, pe WhatsApp, că m-aș uita. Da. Dar, sau oameni care s-au întâlnit în aceeași viață, oameni care au fost contemporani și care la un moment dat s-au întâlnit și eu nu știam că s-au întâlnit. Băi, eu mi-am dat seama că e o legătură între ăștia, dar faptul că ei doi s-au întâlnit în 1900, ori asta nu poți să o faci plictisindu-te. Să te plictisești înseamnă să stai și să nu faci nimic. Într-o lume plină de miracole, e păcat pentru că o să vină vremea să mori. Da. Înainte de asta, fură tot ce prinzi. Burete. Poezie, geografie nu știu. Deci n-am timp să mă plictisesc că trebuie să învăț geografie. Eu cu America sunt praf, nu știu care e East Coast, West Coast. Sunt praștie. Mă duce în America mai... Și, by the way, am un mare handicap. Nu mă pot orienta. Deloc. Dacă mă scoți acum în fața casei și m-ai lăsat acolo mă găsești înghețată mâine dimineață, că eu nu știu cum să apuc. Ies eu să mă... dimineața la 7 să mă plimb în cartier, zic să fac pași. Eu pe lângă pistă, cartierul meu, Jesus. O ia pe lângă pistă, drept înainte, eu am văzut că e umbra cam lungă. Și zic, boss, când o să te întorci, o să fie cam nasol. Nu mi-am luat nici ochelari heliomați, știi, i-am pe ăștia. Mă întorc, soarele în față. Ui! Hai, merg eu. Și la un moment dat deschid ochișorii. Erai departe și în alt loc. 7:30 dimineață. Nu era nimeni pe stradă. Zic, bun, și dacă e cineva pe stradă, cum întrebi tu, sora mea? Nu vă supărați, unde locuiesc? Adică nu are cine să te ajute în acest moment. Pe cine sun? Pe nimeni. Și zic, eu am văzut la șoferi că folosesc ceea ce se numește Waze. M-am tras în niște bușcheți, Waze. Și am dat adresa mea de acasă. Și zice, ori mergi înainte, dai în bulevard, ori face U-turn și ajunge acasă. U-turn. Și am făcut stânga împrejur frumos, și am mers în casă. Când m-am trezit în casă, mi-am dat seama că sunt de anxioasă. Am închis ușa și m-am sprijinit și am zis, nu mai stai aici. Nu mai plec de aici. Să vină să mă ia cu mașina, să mă duc cu mașina, eu nu știu să ajung acasă. Nu mă pot duce în mall, că nu știu unde sunt. Conduci? Am carnetul, că am vrut să-mi demonstrez. Am carnet valid în geantă. În momentul ăsta să și arăt, nu conduc niciodată. Nici eu. Am și vândut-o. Crezi că reușim să trăim fără să conducem? O, da, se numesc prieteni. Da. Eu mi-am făcut un sfânt abonament La prieteni. la o rețea de cutare și am stat și mi-am făcut socoteala cu ploivazul. Cât mă costă pe mine în momentul ăsta? Șofer, benzină, ITP, asigurare, cauciucuri de iarnă. Adică tot felul de complicații de astea de care n-am nevoie. Și mi-a ieșit o sumă. M-am dus la un prieten și l-am întrebat cât m-ar costa pe mine un abonament la... Și mi-a dat la jumate. Oh, bun. Deci financiar e Dumnezeu. Pentru tine, confort Dumnezeu, vine de fiecare dată alta mașină. Niște Mercedes-uri, niște Jaguare, niște Volvo-uri, niște dălea, dar n-am văzut niciodată, cu niște oameni îmbrăcați în costum, care titirezi, vin să-ți deschidă ușa, eu neobișnuită chestia asta. Ok. Și mă simt o doamnă. Plus că mă duc la magazin, îmi fac cumpărături, mașina mă așteaptă, vine imediat cineva, la un moment dat mi-a dispărut sacoșa. Zic, bă, unde am pus-o? Sacoșa era în mașină. Sunt o doamnă, cu jumătate din bani. Stăteam cu mașina în fața casei ca proasta. Jur, să vină cineva să mă ia să mă duc. Că eu nu. Da, eu am singura problemă cu copilul mic, face febră la miezul nopții. Asta ce m-am mă gândit fac, și eu la fel. știi? Da, asta am făcut-o și eu. Am luat, face febră la miezul nopții, cum necum, iau mașina, pun pe Waze, ajung la spital. Cum necum. Noaptea oricum nu e. Cine știe ce. Tu acum ai scăpat, mai ai mare. Da. Nu mai stă lângă tine. Da, slavă cerului, slavă cerului. Din punctul ăsta de vedere, mamă, trăi cu teroarea că face febră noaptea, o viață de om. Da, știu. Și când făcea. Normal. Eu, primul lucru, paralizam. Da, și eu la febră, nu știu de ce. Deci am o tărie incredibilă, dar febra m-a terminat. Atât. Când o văd așa, pentru că ea colabora, în general, și îmi spunea, mă doare ureche, face otite adesea. Da, și a mea la fel. Vis. Ce zodie?
Taur. Mai e gemeni ca tine, da. Mm. Greu și frumos. Greu și frumos. Deja, greu și frumos, știi? Da, stai un pic că se mai face. Mai durează, abia, Mi-e frică de adolescență, trebuie să mă inițiezi un pic, o să-mi dai un telefon, da. Da. Într-o zi se întâmplă. Deci eu dau acatist pentru 15 ani, care cred că e pe la 12, așa, știi? Dacă nu chiar 10. Da. Mi-e frică. Mi se pare că sunt complet nepregătită. Dar te-am întrerupt. Pregătește ea. A, da? Da, o să vezi. Vorbește cu ea despre asta. Bine. Mai de pe acum, nu? Da. Mai mie mi-a zis, la un moment dat îmi spunea, mami, că te iubesc, da. Și am zis, știi, o să vină o perioadă în care nu o să mă mai iubești atât de tare. Și ea mi-a spus, întotdeauna mi-ai spus că sunt un copil excepțional. Te rog să-mi dai șansa să demonstrez că voi fi un adolescent excepțional. Oh, good. Go for it, baby. Ceea ce s-a și întâmplat. Noi am făcut 16 ani ei cu un tortuc micuc în izolare. Eram noi două în casă și asta a fost. Da, cred că n-avea nevoie. Nicio problemă. N-a avut nicio problemă. Da. Am avut noroc. Ai avut noroc. Ei, nu, ai sădit norocul. Eu chiar cred, nu? Că dacă sădești norocul, nu prea are. Adică alergești șansele să fie bine, nu? Absolut. Eu zic, îl ajut pe Dumnezeu. Toată lumea vrea de la Dumnezeu lucruri. Păi stai un pic. Pune-și numărul. Știi că mai are și el niște treabă cu galaxiile astea, adică să ne țină pe toți, să nu se apropie Pământul de Soare, să nu vie Pluto în cutare, să le învârtă pe alea, după care sunt copiii după în Namibia, după în Zambia, știi? Eu tot timpul le zic, fiți un electron enervant. Da! Atâta sunt un electron. Că nu vă vede. Nici nu vă vede. Trebuie să te titirizești mai repede. Să împingi. Și zic că doare ceva. Nu poți să flască așa să te ajute. El te ajută, dragul de el. Da. Dar dacă stai așa, știi, amorf. Ce să fac, mă, că tot copilul meu e, să-l ajut. Da. Dacă o meriți, parcă ți se pare, Doamne, poda proste. Știi? Adică în momentul în care sari, hai să iau altă metaforă care mie îmi place foarte mult. Vine balerinul, s-o ia pe balerină, s-o ridice deasupra capului. Elegant. Dacă aia stă ca proasta, o să trebuiască să tragă de ea și actul artistic se duce în derizoriu. Da. În momentul în care ea simte brațele lui, sare. Despre asta e în viață. Când simți mâna lui Dumnezeu, ai sărit să-l ajuți. Da. Că dacă tu stai sac de cartofi așa... Plus că el îți dă vreo 2-3 ferestre. Și eu n-am înțeles niciodată, când îți dă Dumnezeu fereastra, cum îți permiți să nu intri pe ea. Că nu-ți mai dă. Ți-e frică. Ți-e frică, pentru complicat. Că în spatele ferestrei se poate ascunde orice. Același lucru se întâmplă cu moartea. Noi nu știm ce se întâmplă acolo. La un moment dat m-a întrebat tatăl meu, care are o vârstă, ce se întâmplă după ce mori. Mi-a venit o chestie, nu auzisem nicăieri, probabil e scrisă undeva, că așa am pățit și cu Platon. Eu le inventasem pe toate, când l-am citit pe Platon și am văzut că ăsta le scrisese pe toate, m-am dezamăgit. Doamne, iartă-mă, așa mi-e și mult. Și de mult. Și toate astea de le inventasem eu, le-ai scris tu. Bine că ești tu deștept. A întrebat tata ce se întâmplă după aia. Și a zis, tati, atunci când noi ne naștem, simțim durerea pe care trebuie să o simtă un copil atunci când se chinuie să iasă și mama se chinuie, dar mă rog, vorbesc din punctul de vedere strict al copilului. Unul își luxează șoldul, altul capul strâmb, altul cu mațul pe jurul gâtului, adică neplăcut moment. Și când reușește, vede o lumină. Nu cumva același lucru se întâmplă și la trecerea de aici? Te chinui un pic și vezi o lumină. Te naști din nou. În alt univers, în altă dimensiune. Și o iei de la capăt. Fără amintirile vieții precedente. Că te naști aici, că te naști în altă, habar n-am. Dar cu siguranță lucrurile nu se sfârșesc așa. E absurd. Dumnezeu nu e absurd. Sunt convinsă că ceva se întâmplă. Și chiar vorbeam acum câteva zile despre cele 21 de grame. În 1907, unul McDowell, a făcut un experiment. A pus un domn care mai avea un pic și trecea pe un pat foarte bine
dimensionat, foarte bine cântărit, foarte bine cântărit. Și în momentul în care domnul respectiv a trecut la cele veșnice, patul s-a ușurat cu 21 de grame. În ziua de azi, îți dai seama, experimentul s-a reluat, nu există dovadă științifică. A, da? Nu. Vai, dar tu știi că eu am spus tot timpul despre asta ca și când e dovadă științifică? Nu e. Am căutat. Și a fost test greșit sau? Nu a fost greșit. Așa dar nu poate fi dovedit. 6, nu poate fi demonstrat acum. Atunci a fost demonstrat pe mai mulți. Acum nu. Și de ce nu acum? Nu știu. Wow! Da. Dar eu spun frecvent chestia. Și eu la fel. Și stai seama. Trebuie să nu mai spunem, nu? Că nu-i a venit Ximena, mi-a rupt fâșul. Da. Da. Ai dreptate din punctul de vedere al omului de știință, din punct de vedere al psihologului, care se bazează pe studii, nu e adevărat. Deci, depinde din ce punct de vedere mă întrebi. Da. Că ea, în adâncul sufletului ei omenește, crede în asta. Și vrea să creadă, pentru că ar însemna ca sufletul, având greutate, să aibă consistență, să fie ceva care se duce, deci se transformă în altceva. Există. Până la urmă despre asta vorbim. Da. Stai, gândește-te puțin. Noi suntem energie electrică. Da. Dacă în creierul nostru nu se mai produce impuls electric, e încurcată. Și am aflat că atunci când cele două, la naștere, când cele două celule se întâlnesc, fac scânteie electrică. Spermatozoidul? Da, fetiță. Nu știam chestia asta. Fac zzz. Și atunci are loc. Aia e scânteia de la Dumnezeu. Da, mă, că vine de sus. Și atunci aia se întoarce acolo. N-are cum. Nu are cum. Dar e foarte frumoasă explicația, îți mulțumesc. Așa e, ai dreptate. Cum așa. Nu? Logic simplu. Păi, treci dintr-una într-alta, cine știe în cât ai mai fost? Da, eu cu moartea am avut două, odată cu una din bunicele mele, când am simțit că mi-a lăsat ceva și m-a rădăcinat. A fost prima persoană care murea și am simțit să o ating până atunci era frică, nu mă uitam. Nu știu de ce. Dar am fost într-o trans. Am aflat că a murit cu 5 minute înainte să intru într-o sală în care trebuia să predau cu 300 de oameni. Și am stat în taxi și plângeam pe șervețel ca să mi se închidă machiajul, știi? Și taxi, sunteți bine? Da, sunt bine. Și dar trebuie să plâng bunica. Cam treabă. Dar în toată seara aia am simțit-o. 1 și 2, după ce am înmormântat-o, cu toții, s-au așezat tatăl meu, din partea tatălui meu, erau 3 frați. Și eu i-am cunoscut toată copilăria mea, îi știam foarte bine. Erau toți acolo la masă și aveau un morcov, Teo. De genul, suntem singuri, trebuie să fim mari. Jur, ei au toți peste 50-60. Da. Era un... Știi? E momentul ăla de când îți mor părinții, toți părinții, e un moment ăla de singurătate în care ești, acum sunt eu adultul. Asta a fost lecția pentru mine, asta am remarcat eu. Dar eu spiritual, cea mai profundă și experiență pe care am avut-o cu conceptul ăsta de moarte și n-am împărtășit despre asta, pentru că e o experiență foarte intimă, a fost cu mentorul meu care a ajutat, a susținut, a contribuit foarte multor oameni toată viața lui, unul din ei, și care a murit. Și am fost cu el împreună cu fiica ei în momentul în care el a murit. El era pregătit să moară, era antrenat să moară, făcuse cancer și a spus, eu vreau să plec, îmi dați voie? M-am sunat pe mine și pe fiica lui, că noi eram cele două fiice. Aveam mai mulți copii, dar nu eram eu de suflet și îmi dați voie? Da, sigur. Ce putem să facem? Adică nu e ca și că mulțumim că ne-ai întrebat. Dar Da. În momentul în care a plecat, eu eram aici, era lângă el era în state, în LA. În momentul în care am plecat, eu am simțit și am văzut cum tot valul de lumină al studenților lui au venit și l-au susținut. Poate e fabulația mea, dar eu asta am simțit. Exact cum spuneai tu, că tot ce ai făcut se întoarce la tine și te ajută să treci dincolo. Așa cred. M-a liniștit treaba asta. Vezi? Și revenind la teama ta, plictiseala. Cum să te plictisești, repet întrebarea, într-o lume în care miracolele sunt atât de bine ascunse unele între altele? Pentru că tu începi să desfaci și descoperi și nu te mai saturi. Sigur că după aia apar nebun sau nu mai ai cu cine vorbi, pentru că vorbim despre apă caldă și taxe și impozite, ok. Dar tu știi că ești în paralel într-un alt proces. Și când ajungi tu acasă la tine, o iei de unde ai lăsat-o, disperat.
Sunt albume cu fotografii. Ca să înțelegi, am acasă o comoară, singurul lucru de care mi-e teamă să nu-mi fie furat vreodată, în afară de Arta războiului scrisă pe mătase, am integrala operelor lui Da Vinci. Integrala. Este ceva uriaș, deși el n-a fost prolific, în ciuda aparențelor, au fost renascentiști mult mai prolifici, da, producători decât el. El a produs ce trebuia. Și te apuci, este carte de aventuri. Schițele. Desenează la nesfârșit o articulație de cal. Până la perfecțiune. Și ți arată din bine spre mai bine, spre încă una și încă una. Și te uiți și faci comparație, știi? Deci aici e mai bine pentru că asta. Și dai pagina și tot așa. Ajunge la făt. Articulații de mâini. Și vezi carp, metacarp, falange în detaliu. Wow! Cât naiba să te plictisești că nu-ți ajunge viața, jur. Măcar Da Vinci, pe ăsta să-l înțelegi. Dacă l-ai înțeles pe ăsta, viața e mai ușoară. Și mai grea în același timp. Da. Mulțumesc. Mulțumesc. Îmi dă speranță și credință treaba asta. Și tu mie. Mulțumesc. E o bucurie. Chiar e o bucurie. Am remarcat că la sfârșitul fiecărui podcast ai un mic obicei. O să mă folosesc de cartea mea, care se numește Micul Prinț. Care este cea mai tradusă, am aflat de la asta mic, de la Răzvan, este cea mai tradusă carte după Biblie și cea mai citită. E Biblia, Micul Prinț și restul. A fost scrisă de un pilot, Antoine de Saint-Exupéry, și având în vedere că după știința mea nu l-au găsit încă, pentru mine a murit. Nu există corp, nu există moarte. El a făcut ilustrațiile, celebrele ilustrații cu pălăria despre care am vorbit cu el. La un moment dat, Micul Prinț, după ce coboară de pe asteroidul lui, ajunge pe pământ și se întâlnește cu șarpele, se întâlnește cu vulpea. Și vulpea îi spune, nu pot vorbi cu tine, pentru că nu sunt îmblânzită. Și acum vine întrebarea pentru tine, de final. Ce înseamnă a îmblânzi? Eu o traduc ca conectare. Pentru că e prin acceptare și respect față de cine ești tu. Da, și vulpea răspunde așa. Exact ce ai răspuns tu, dar altminteri. Ați crea legături. Noi ne-am îmblânzit una pe alta. Da. Am creat o legătură. Că îmblânzitul nu se face cu câini, se face cu suflete. Și mi-ai răspuns la întrebare, pentru că tu spuneai de intelect și tu ai această precădere. Eu sunt mai cu trăirea, că sunt rac. Nu că sunt cu zodile, că nu. Da. Și cred că la bătrânețe o să construiesc o instituție cu mulți copii tineri, mici, de aia mici. Că mie cu copii imediat, știi, e simplu. Emoția aia mă încarcă. Și ce-mi spui tu și cu ce rămân eu din întrebarea ta și în toată discuția noastră este că Dumnezeu îți dă miracolele cu care să trăiești, un picul din el și ți le va devoala. Că mie mi-e frică de singurătatea la bătrânețe, știi? Nu să mor, nu să fiu singură până atunci la bătrânețe, că nu mai vine nimeni. Așa. Și că nu mai poți tu să faci chestii, că așa eu acum fac chestii și țin lumina vie, știi? Dar dacă nu mai poți și e rece, știi? Dar, da, credința că vine legătura. Vine legătura. Vine vulpea. Vine și te... Doar să deschizi ușa. Da. E foarte simplu. Da. Trăiesc situația asta și am aceeași teamă și sunt mult mai apropiată de momentul în care nu o să mai pot face lucruri. Și vezi tot tinerii. Incredibil. Da. Mulțumesc pentru exemplu. Mulțumesc din suflet. Cu drag. Avem câteva gânduri cu smerenie pentru actul artistic. N-a fost un act artistic, au fost câteva rânduri din suflet pentru tine. Le citești doar dacă vrei. Așa o să fac. Pot să fac asta în liniște sau acum când sunt emoțiile mari?
Înțeleg, dar prefer să nu fiu superficială și încet sufletul meu a căpătat ape adânci și limpezi, nu mă înfricoșează în notul în candoare. E bine să alergi spre malul apei tale, să cauți în adâncuri ce de la alții ceri. Splendid! O să o învăț. Mulțumesc. Eu îți mulțumesc încă o dată.